Davi și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Single Player. Am încercat eu pe aici câte ceva. Da, și în episodul de azi să ne ducem la minerit. Că avem nevoie de diamond și iron. Da. What? Rădurme? Da, nu o să mai stăm pe acasă puțin. O să mă duc după niște cable, când avem cable. Care la mine? Mai trebuie să mai cultiv și din... Nu am găsit cărbunei, nu știu de fapt. Asta e mine în care mers. Dar ce mai contează? Ne trebuie cabă. Trebuie. Trebuie să mergem să găsim niște mâncare. E important de nu găsim pe aici ferme. Și am ferma sus. Hai să vedem dacă s-a mai făcut niște cârnăței. Nu vreau să bag un mod cu mâncare. Ce foarte multă muncă. Așa. Gata. Să mai uităm. Asta e tot o fermă. Nu e secret, o fermă. Da, trebuie neapărat să ne ducem să... Bă, știu că avem mai multe ferme. Și... Sau jos aveam eu. Uite, mă, că am mai multe ferme. Fuck it. Da, sunt cu căștile. Hai să luăm. Da, o să ne mutăm din acest sat, așa că o să trebuiască să luăm tot. Și pe cartofei. O să ne ducem acum. Nu o să filmez. Când o să apară episodul ăsta, eu o să fiu afară. Da, și fanii care pot să se uite. Uitați, am deja acolo o fermă.
stresul tăi. Of, Doamne. Da. O să facem și maps from subs. Cum apare. Haide să dormim. Nici să împart cu mine. Haide. Să lăsăm chestul ăsta. Deci săbile luăm. Așa. Bă. Nu știu de ce s-a pus pauză, cred că pentru că am apăsat. Bun. Ne vedem când găsim. Nu am revenit în această minune. O să avem foarte mult nevoie de resurse. Băi, nu știu. O să jucăm și multiplayer. Așa, ne trebuie foarte mult resursele astea. Zici că avem eu 2 târnacoape, unul mi-a dispărut. Și cine se întreabă, chiar există Herobrine. Căutați pe Google, nu pe Google, pe YouTube, Sid Herobrine. O să săpăm jos. ...29 de cărbuni. Da. Ne ducem unde jos. Și unerim. Nu. Dați cu mine. Fiți atenți! Acum vreau să vă zic câte ceva foarte, foarte important pentru mine. Dacă vreți și pentru voi. La 2 subscriber o să vă prezint prietenii mei, mașina, sau chiar și acum o să vă prezint. Sper să strângem subscriberii. Mama mia, deci cine de aici? Wow, aici. Cam tu cu acest episod, lăsați un like, un subscribe și ne vedem data viitoare.